Deci, pe data de 9 seara, în Departamentul de Medicină Urgență, anume în secție primiri urgente, au fost aduși 5 pacienți în stare gravă, din ei 3 fiind în stare critică. Primul pacient, care a fost cel mai grav, imediat a fost transferat în sala de reanimare și a suportat o intervenție chirurgicală. Alți 4 au fost stabilizați aici, în cadrul secției primiri urgente, 2 în sala de resuscitare și 2 încă în urgențe majore. La moment, starea lor este stabilă, rămâne grav un pacient în secție de reanimare terapie intensivă, acela prim pacient care a fost cel mai grav accidentat și supus intervenției chirurgicale, cu traumatisme multiple, cât abdominal, membrele inferioare, traumă craniocerebrală. Urmează mai departe terapie intensivă. După deschidere, desigur, este primul caz când am avut așa un flux mare de victime grave. Plus la asta, situația s-a complicat ca și secție terapie intensivă a fost la momentul supraîncărcată și nu era posibil de transferat pe secție niciun pacient. Deci, anume pe departamentul și-a arătat încă o dată ideea lui principală de a fi un buffer, un tampon inițial pentru aflux mare de pacienți și au arătat capacitățile de a stabiliza un număr mai mare de pacienți decât 1-2. Dar dați să ne închipuim că în variantă veche, în fostă secție de internare care nu avea nicio capacitate în acordarea primului ajutor medical și în moment când secția reanimare terapie intensivă era supraîncărcată, cu un singur ascensor de transportat 5 pacienți în secție reanimare care deja este plină, deci neavând resurse, neavând materiale pregătite, deci probabil că era o situație foarte, foarte complicată. Unul din pacienți este stabil, transferat pe secție, dar urmează să fie transferat pe linia Aviasan la Centrul Științific-Practic, Spitalul de Urgență, pentru intervenții și tratament ulterior. Deci pacientul care se află în secție de reanimare terapie intensivă tot rămâne grav, urmează tratament intensiv. Restul pacienți sunt stabili, deci urmează și copilașul de 16 ani, la fel vor fi transferat la instituție specializată pentru intervenții.